desprins din vise, ținând în brațele sale grămezi de mituri și legende, un gând adus la realitate de mâna celor care au îndrăznit. Un contrast aproape ireal de verde infinit ce întâmpină și se varsă abrupt în nebunia desăvârșită a oceanului. Pornind direct din coasta sălbatică a Atlanticului, la doar câțiva pași de gura infernului, în cel mai vestic punct al continentului, printre nori și ceață, sunt situați la marginea lumii, munții, lunii. I-au fost adăpost țiței vânătorii, Cynthia, atunci când a avut nevoie, iar mai apoi, din dragostea ce i-au purtat-o, i-au îmbrățișat și numele, devenind Cintra. Munții Cintra, cărându-și istoria în creste, bătuți de sufurecea al oceanului, adăpostesc și acum la umbra lor, pe lângă legende, nenumărate specii de animale, plante și sunt casa unui oraș șarmant, desprins din povești, visul frumos al Portugaliei. Am ridicat privirea și turnuri înalte au cuprins cerul, încercând să îl eclipseze prin cele mai vii culori cu putință. O extravaganță romantică adusă de om pe cele mai înalte culme ale naturii, un basm de atins cu mâna. Sub pelerina misticului, magia o poți respira în Cintra, o poți atinge. Probabil de aceea, de-a lungul timpului, regii Portugaliei, scriitorii, poeții, artiștii, cu toții i-au căutat lumina. Aici, natura învăluie omul și tot ce e al lui. Zidurile sunt îmbrăcate în mușchi și iederă, pădurea, suflându-și spiritul, acaparând și revendicând tot ce e al ei. Ceața își face apariția dramatic în fiecare zi, iar cascadele sunt nesecate. Soarele pătrunde cu greu prin pătura copacilor, atât cât să ofere un spectacol de lumini și umbre. Imaginea curată a frumosului și a romanticului, oraș creat pentru a fi o scăpare din realitate, oraș în care natura se îmbină perfect cu omul. Cintra, locul în care legendele se nasc și poeții își găsesc inspirația divină.